Ne bucurăm că am reușit să organizăm în acest format Târgul SimJobs, care se află de fapt la a treia ediție. Este târgul de cariere al Facultății de Știința și Ingineria Materialelor din Universitatea Politehnică din București. La acest târg de joburi am avut un număr de peste 30 de companii care au participat și suntem foarte fericiți că am reușit să atragem companii din domeniul prelucrării materialelor metalice, protecției mediului, partea de deformări plastice, prelucrări mecanice și așa mai departe, care au venit cu o sumedenie de joburi, oferte de muncă, internship-uri pentru studenții facultății noastre. De asemenea, ne bucurăm foarte mult că am avut alături de noi compania Asmetal și grupul Greenpoint, Green Knowledge, pentru partea de economie circulară. Facultatea noastră pregătește o serie de studenți specializați pe domeniul ingineria mediului, dar și studenți din domeniul ingineriei materialelor care au cursuri de specialitate în acest domeniu, pe partea de recuperare deșeuri metalice, reciclare, recuperare materiale metalice. Și ne bucurăm foarte mult că sunt alături de noi și că au putut fi prezenți la acest târg, mai ales în acest context, când avem o nouă politică a Uniunii Europene în care se preconizează zero deșeuri până în 2025, dacă nu mă înșel eu. Nevoia de specialiști pe piața forței de muncă în acest domeniu al sustenabilității, al economiei circulare, va fi din ce în ce mai mare și ne bucurăm că avem specializări cu tradiție care pot să asigure specialiștii necesari pe piața forței de muncă și sperăm ca pe viitor să suplimentăm numărul de locuri și să reușim să atragem cât mai mulți studenți ca să putem face față cererilor din ce în ce mai mari din partea angajatorilor.